Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe canal. Astăzi o să vă arăt cum să vă instalați un hack într-un joc single player și nu multiplayer, în cazul că jocurile multiplayer nu merg hackuite de această aplicație decât cele single player. O să vă luați un joc ca Subway Surf sau orice joc single player. Iar după aceea vă luați aplicația Lucky Patcher. Dar înainte, trebuie să aveți rutat telefonul. Ca să vi rutați fără USB, fără laptop, luați aplicația KingRoot. Scrieți pe Google și vă luați. După ce vă instalați, o să vă arate ea ce trebuie să faceți ca să vă activați rootul. După ce v-ați activat rootul, vă luați aplicația aceasta din colț în jos, stânga, Root Checker Basic. Dați pe ea ca să vedeți dacă aveți root. Așteptăm. Dați verify, eu am root-ul, adică, și pot să îmi bag hack în joc. Și nu mai am nevoie de altceva decât de aplicația asta și jocul. După aceea dați pe Subway Surf sau orice joc vreți voi să îl hackuiți. Da, trebuie să fie single player, dați deschidere meniu cu patch-uri, dați patch de suport pentru emulare in app și level. Nu umblați aici, dați aplicare. Așteptăm să se încarce asta. Așa, așteptăm. Așteptăm în continuare. Da. Dați mai departe dacă nu vă place să așteptați la videoclip. Așa, mai are încă un pic. Așa, acum o să vă apară așa, nu contează rezultatele, să nu le băgați în seamă. Dați pe pornire. Aștept să mi se încarce. Așa, după aceea dați la shop, dați la store și vă luați orice de aici. Mie o să vă apare ceva cu Lucky Patcher. Uitați, stai să vedem dacă mai mi apare pe undeva pe aici, stați. Așa, uitați așa, modificare, dați da și gata. Și vă apare sus acolo. Dați la mi, ca să vedeți că vă merge, dați aici la una dintre astea și vă luați un skin. Stați un pic, ăsta e gratis. Uitați pe ăsta, asta să iau caracterul. Uitați, mi se consumă din ele, deci nu ține toată viața, dar vă luați voi toată viața, cum ar veni. Vă luați și astea, nu contează, de astea. Așa, nu contează. Așa. Aplicația asta mai poate să scoată și licența de pe orice joc aproape, care vă zice verificare licență. Uitați, ca să vă scoată licența, dați pe deschidere meniu cu patcher și îndepărtare verificare licență la prima acolo. Și cam atât a fost și cu videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, subscribe și un share. Bye bye.